Salut, bă! Nu știu dacă voi ați copiat vreodată la școală, dar nu o să vă vină să credeți în ce caz am copiat eu. Deci urmați până la final dacă li aflați. Eram în clasa 1, totul bine și frumos. Într-o zi am avut dictare. Dictare, știți dacă ce e dictare? Probabil că nu știți, mă rog. Și a dat, ce să zicem, nu știa nicio dilemă, nu știa nici. Ce dilemă visez, eu nu știu că nici dileme nu făcea pe atunci, da. Ok, ce te... Da, ce mă. Da, mă, nici de tu știți, mă. Vine aia la mine. Iar de aici. Hai, în oră, ceva de genul. Eu n-aveam nicio idee. Acum, aveam doi colegi, dar aveam doi colegi lângă mine, știi? Și de-aia, nu era chiar lângă mine, era mai departe, dar tot era lângă mine, știi? Bă, nu s-a trezit nimeni din clasă să spună ceva, numai ăia. Bă, eu dau să copiez din caietul de română, că era la română, știi? Nu aveam nicio idee, mă. Dau să copiez la română, da? Și-i trezesc ăia. Vezi că te spun lui doamna. Și eu. No, acum era un băiat și o fată. Ce să le faci? N-ai să faci? Ai, te dau un sânge, n-ai să le faci. Mă rog, vine și ziua în care trebuie să ne dea notele. Eu deja știam că am copiat totul, și virgulele, și punctele, și orice. Nici măcar nu m-am gândit că dacă pun virgulele o să dea seama. Mă rog, ajung eu acolo foarte bine, Edi. Foarte bine, Edi. Sunt mândră de tine. Eu eram mai fericit ca un copil de 100 kg când primește un burger de la Mac. Și se trezesc ăștia să spună: Doamna, dar el a copiat. Bă, m-am căcat pe mine de nervi și de tot ce e posibil pe lumea asta. Bă, n-am avut ce să spun, mă. M-au enervat ăștia la culmea. Deci, concluzia acestui video este: niciodată să nu vă puneți lângă ăștia care te spun dacă copiezi, dacă plănuiești. Mută-te din banca aia, dacă nu te las domn profesor, domn profesoară, te-ai dus. Mai bine trebuie să o înveți în pauză, că altceva nu se face. Deci da, sper că v-a plăcut povestea. Eu am fost la povești cu Edi. Noi ne vedem la data viitoare. Pa, pa!